Salutare YouTuber și YouTuberițe, eu sunt Red Gamer și în acest episod o să testăm noul mod de joc Hexakill pe mapa Twisted Tree Line. 6 vs 6 va fi super tare. Vedeți ce echipă avem. Eu o să joc ca și Kha'Zix. Avem echipă bună, dar și ei au, ceea ce e o mare problemă pentru noi. Pentru început să iau ceva de daune. Deci la o mașetă o să-mi iau Endurance Blade și nu știu. Și cred că o mașetă a vânătorului. În caz că o să mă duc jungle, după aia o să fac în piatra spiritelor și în fine. Hai să-mi iau și două, de fapt una, că numai asta pot. Nu o poțiune de viață. Așa pentru început. Ok. Îmi pare rău pentru lagul ăsta, nu știu, dar nu pot să-l rezolv. Uah, ce-aș fi sărit pe el. Fratele meu. De rașcat aici, cred că îl rupeam deja pe master. Ok, mi-a luat pasiva. Opa! Că freja că nu... Bă, da, e prost Mordecai de ăsta sau ce fac să iau? Hai de capul, cred că am picat cu lupa lui. Aha, uite-l pe master. Opa, nu mă bag. Care să-l dăm noi first blood-ul. Hai că am prins un hit pe el. Așa deja se bate aici? Opa, au venit minuni, nici nu am văzut. Na, de aici. Păi aia trebuia să dăm. Deci mi-am folosit flash-ul ca un prost. Îmi pare rău că ați văzut asta. Bă, dacă aveam level 2 și aveam eu, oricum kill era al meu. Clar. Se vor debloca în 30 de secunde. O, da. Mamă, ce kill. Ok. Hai să zicem la asta thanks. Thanks. Hai că îi rupem. Am început binișor deja, avem 3 vs 1. Ash, de Ash nu fac probleme. Oh, ce damage acolo. Nu lăsați. Cut. Cred că dau kill-uri. Da, este, bă. Ok, deci am dat deja 3 kill-uri. Deși am murit odată, eu zic că totuși e binișor. Hai să ne luăm niște boots of speed. Cizme. Hai să ne luăm mobility. Da. Un inamic a fost ucis. Hai să luăm, uite, asta cu Führerul. Da, mașina nu mai îmi trebuie. M-am descurcat bine. Hai să luăm la daune o din asta. Hai că deja la level 3 ne-am luat niște iteme de început, ca lumea, zic eu. Un aliat a fost ucis. Că e 6 vs 4, din care 3 kill-uri am dat eu. Opa, au probleme ăștia aici. Băi, Kata vs Kata? Nu am văzut. Hai, super că am dat slow.
Bă, dar ce-i cu lagul ăsta? Îmi pare rău pentru... porcăria asta, nu știu ce-i cu el. Va trebui să-mi rezolv lagul. Trebuie să pușim aici, fratele meu, că nu merge bine. Opa! Master a fost zărit. O, căcat. Căcat, că nu mai putut prinde. Hai să luăm altarul ăsta. Bine, am închis altarul. Hai că am mai dat un kill. Bine. Hai că trebuie să îi ajutăm pe minioni aici, că nu merge prea bine treaba. Bine, ar trebui să-mi dau recall-ul, să-mi iau niște iteme. Dar trebuie să ne ocupăm... A, știi ceva? Îmi dau recall-ul. Oh! Ăla e master. Aș sări pe master, dar am văzut că e și Kata acolo, deci... Cam aia e problema. Ok. Hai să ne luăm ciocanul de lemn sau... Hai să ne luăm... Uite, ar fi sălbaticul foarte bun. Ne luăm sălbaticul. Și ne mai luăm un health pot. Băi, frate, ăștia pușează ca lumea. Hai că trebuie să mergem să luăm. Deja am dat 4 kill-uri și am murit numai o dată. Eu zic că e un început binișor. Locul ăsta e foarte bun pentru penta sau chiar hexa de... Acum să merge și mapa. Ah, că n-am luat tankul. Un aliat a fost ucis. Bă, fratele meu, 13 versus 6, ce e aici? Sper că aici ăștia va trebui un gang. Așa de distragere. Și am numai să vin aici proastele. Bine, tu. Mamă, ce timp acolo. Super, frații mei. Îi rupem pe ăștia. Deja e 16 versus 6. Hai să pușăm topul aici. O, de bine, dau de mici la turetă. Bine! Gâjă. Stai că le dau la toți gâjă, că toți... Nu știu dacă cumva ultima pe... În sfârșit ultima ta, hai să-mi iau, să-mi evoluez Q-ul, că ăla mă ajută foarte, foarte mult. Opa, se retrag fetițele, se retrag, vin și ele la luptă, adică. Lasă-mi în pace. Chiar vrei bătută? Wow, deja eu vreau bătut. Eu vreau să iau pe Vayne. Ah, cum am ratat-o. Opa, mă duc acum la un gank aici. Nu! Nu e posibil! Bă! Am dat W greșit!
și-a dat ultima ta. Oh, ce kill îmi dau ăștia. Bă, ce l-am rupt. Hai că-s de neoprit deja. Hai că am 6. Și eu dat kill milionii. Uai, ce mă duce frate după ei acum? Din păcate nu părea. Legendar. Trebuia ceva de damage. Hai că am nevoie de fur de viață, neapărat. Hai că deja am 6 kill-uri. Băi frate, îi rupem pe ăștia, nu așa? Legendar. Uai, ce mi-aș dori și eu un Vadra. Eu am dat first blood, deci Un e aliat bine. a fost ucis. Hai că am și pasiva. Opa! Ua, nici nu știe ce l-așteaptă pe Timo, că l-am văzut. Bă, frații mei. Voi vă luați de prietenii mei? Fraier. Crezi că tu-i dai kill-ul, mă, așa, mă? Nerușinaților. Un invocator s-a reconectat. Ce-a sărit? Bă, ăla a fost afâcă. Nici nu ne-am dat seama. Păi nu ne. Wow, păi du-te, fracă, dacă îl prind acum pe Timo. Am dat double, suntem cu toții fericiți. Și am luat și ăla. Am deja 9 kill-uri, eu zic că e binișor. Ar fi ceva să nu filmez acum. Un inamic a fost ucis. Un inamic a fost ucis. Hai că deja îi dominăm pe ăștia. Hai că trebuie să pușez eu botul. A, păi nu mi-e frică de master, nici să vreau. Du-te, că de sar acum pe el rup. Ce-mi place la cază că e bun 1 la 1. Sa, și Timo. Legendar. Ce glumă bună. Ia stați așa. Echipa ta a distrus o turetă. Oh, uite, aici ar fi bun. Bun. Bună. Ah, eram sigur. Măcar l-am luat. Eu nu știu ce item să-mi iau acum. Pare să-mi iau un buff sword. Dar nici nu-i buff sword de aici. Nu... Humus Blade, ia să vedem cât-un dă. Un aliat a fost ucis. Dar nimica, ca lumea nu găsesc aici. Îmi trebuie o hidră Un la inamic a acum. fost ucis. Înfrânt. 30 daune și 40 puterea abilităților. Asta ar putea să fie bună. Hai să luăm pe asta. Și ne rămân celelalte iteme. Hai că avem 11 kill-uri. Adică am 11 kill-uri. Distrus o turetă. Wow, mă duc pe ești acum. Wow, pe ești o rup. Vine double acum. Să sperăm. Că am văzut că e și ești cu master. Dacă sar acum pe ești pe Vayne, cred că le-aș putea lua. Sunt cam prăfălance amândouă. O, Timo-i pe scurt aici. O, nerușinata. O, ați luat ureta? Bă, pe bune. Ăștia acum poate să vină Vadrau. Triple-ul. Bă, ce damage am dat. L-am rupt, nu glumă.
Uite cum vine, uite cum vine, uite cum vine. Bă, ce câs. Lol. Așa câs. Apoi asta este acum. Bă, fra, am 11 kg și 7 asisturi. Ce să mai... Ua, păi eu sar pe tântălea mea de Jinx. Uite cum vine acum. Bă, că cam aș pe... Băi, fratele meu. Cât bulan. Acum e prins. Am mirarea. Ua, dacă aș prinde-o pe ea și în zonă liberă. LOL. Ai fost tare prost. Bă, credeți că mie mi-e frică de voi, bă? Că dau triple din voi. Bă, ce cât se mi-o dat toți. Ah, că eram sigur. Ce prost am fost. 40 viteză de atac și pur viață. Atunci... Nu, hai să mergem la consumatele. Am nevoie de niște health pots. Bă, dar se pare că o să terminăm rapid. Băi, dar nu prind nici cum un quadra. Mi-ar prinde bine un quadra. Hai că 3 health pot. Te-am trebuit deja level 10 și n-am farmat decât 28 de milioni în rest. Ui acolo, gata. Cât-ți? Quadra kill. Dacă îi prind acum pe toți ăia, îi rup. Oh, gata. L-o rupe Master, o venit Timo, Jinx, Kata. O, ce râdem. Bine. Hai că am 13 kg și am murit de 3 ori și am 11 asisturi. 233 de daune. Opa, stai că vine Master. Stai că fratele vrea kill. Păi ce de mici am dat, ce l-am apucat să... Yeah! Gata, acum poate să vină și quadrau. Păi ce skill am. Băi, ce speed eu dat. LOL, noi suntem proștii. Că puteam să-i rupem pe ăștia. Ba, nu puteam. Bă, ce rază lungă are. M-am dat kill. Căcat, așa, dă-i. Nu, de ce? Stai, eu da kill-ul? Bă, de ce nu merge Y? Da. Bine. Gâju. Hai că m-am făcut. La daune nici n-am prea ce să... Eu nu prea am ce să mai bag. Trebuie să-mi iau... Ok. Hai să-mi iau târnăcopul, că se face în Tiamat. Și mi-au după aia Tiamatul. Păi rupem pe ăștia, fratele meu. Un inamic a fost ucis. LOL. Un aliat a fost ucis. Stai să scriu la ăștia. I want quadra. Quadra. Stai că ăștia nu sunt români. Adică unul parcă e român. Căcat, că nu e și miroase. LOL, gata, triple lui al nostru. Quadra-ul poate. LOL, poate să mă dat. Hai că mor de Kaiserii. Bine, nu cred că am minunat. Nu. Nu! Hai de capul satului.
Acum scădem, bă. Bă, fratele meu. Bă, acum scădem, nu pot să cred. Ia cât costă diamantul? 1025. De neoprit. Dublu asasinat. Ba, de capul satului. Nu vreau. Mi ciudă că ăștia nu vin în Invincibil. team battle-uri. Că trebuie, frate, dacă vine un team battle, gata, pe toți. 5 vs 5, e clar că noi luăm, adică l-avem pe Lucian AD Carry. Da, măcar e binișor. Ua, ce cât se vine acum de la nea. Hopa, stai așa, că tipul e cam ocupat, nu? Da, nu, da, nu, da, nu, da, nu. Nu! Așa, să nu te prind că dai câsă. Un aliat a fost ucis. LOL, vă termină Timo, bă. Eu mă râși dacă m-ar termina master. Mă disperă. Apoi mie nu mi-e frică de Jinx, eu sar pe ea dacă e singură. Și normal că nu e singură și ăștia nu. Dar știi ceva? O, căcat, acum râdem. Da, știi ceva? Nu! No! Oh my god! I could kill Jinx. Ah, imposibil. I had Doamne. Oh, sunt atât de stresat. Hai că acum ne luăm Tiamatul. Nu, acum damage. Dar chiar nu cred că avem. Păi nu e așa mult de 144. 243. Îmi trebuie mai mult. Hai că o să vând asta. Hai că de aici mie nu-mi frică. Dă-i, fratele meu, ăla-i, că ai rupt-o. Ce să mai că îi rupem? Facem de... Și du-te, fracă. Îi rupem rău. Opa, uite-l cum vine. Dă să fie quadrau, iubita mea. Aliat a fost ucis. Am triple lucru. Un inamic a fost ucis. Oh, că cam aș pe ele de ciuperci. Așa, bine că ne-au călcat. Wow, dacă îi prind acum aici, aici unde stau eu acum. Ții, ăla-i kill. Oh, Jinx-ia mea. Oh, lăsați-mi-o pe iubita mea de Jinx. Ai mai dat ulti. Îmi dau toate pe tine, numai să te omor. Oh, lol, ce lifesteal. Asasinat. Un inamic a fost ucis. Asta e că ăsta e al nostru. Ah. Haha, ce câsă. Echipa ta a distrus. Da, asta nu mai e ieșit câsă. No. Ce-ți mai povestim că ăsta aș vrea să fie quadraul meu. Da, da, nu se mai poate, din păcate. Și, uite-l cum a venit și Hydra. Gata, acum trebuie să vină Penta. Vine Lucian. Dă-i, dă-i, dă-i. Super. Bravo, bă. Un inamic a Ia fost unde-ți, bă, ucis. că nici nu-i văd. A, că acum scădem. Da, măcar e bunicel scorul. 76 versus 36. A bătaie de joc. Ua. Gata, vreau double. Direct pe ea de pe tot mă duc. Uite acolo.
Quadrau. Pentau. Nu, Quadrau. E Quadrau. Opa, asta e că e junglesc. Mamă, ce gank le dau de rup. Să nu rămână ea în viață, că e tot ce contează. Zic ai mei. Adică să rămână așa vreo 2 și ea cu puțin HP. Acum a făcut. Dacă mi-aș putea evolua aripile. Opa! Timo, lași. Timo, lași. Uite cum se dă un kill, uite cum se dă un kill. Uite-o pe Jhin, nu știam unde a fugit. Uai, gata, că acum mai rupem. Bine. Lume, mulțumesc că v-ați uitat la acest episod. Sper că v-a plăcut, a fost un episod foarte, foarte interesant și bun. Îmi pare rău că n-am prins un quadra sau un triple, dar o să mai încerc. Ați urmărit primul episod de League of Legends. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Ciao!